Am ajuns la singurul hike al zilei de astăzi, PR 1.2 spre Pico Ruivo, acela de 2,8 km. Pico Ruivo fiind cel mai înalt vârf de pe insulă. Și pornim de la Achada do Teixeira, probabil nu se pronunță așa. Sunt două trasee ca să ajungi spre Pico Ruivo, spre vârful cel mai înalt. Este primul, cel mai greu, care pornește de la Pico d'Areiro, unde am fost în prima zi. Doar că acela este un traseu greu și lung, de vreo 4-6 ore. Și este acesta mai scurtuț, de la Achada do Teixeira, care durează vreo o oră jumate, două, ceva de genul ăsta. Doar că, din cauza incendiilor, ambele trasee au porțiuni închise. Acela cu Pico d'Areiro, v-am zis atunci că e deschis doar până la kilometru 1.2 și după aia nu mai poți trece. Aici, pe traseul acesta, care este mai scurt și mai ușor, sunt închiși ultimii 500 de metri, adică fix urcarea spre vârf. Așa că oricum ai da-o, acum, în momentul ăsta, când suntem noi pe insulă, nu putem ajunge pe cel mai înalt vârf de pe Madeira. Dar am vrut măcar să facem traseul până în punctul acela, până unde se poate, până unde este închis, că presupun că o să fie foarte frumos, ca de altfel tot ce am văzut în Madeira. Deja asta e o repetiție. Deja am o priveliște frumoasă în spate. Uitați, acolo este oceanul, se vede. Și vedem cât de ușor este, că am mai văzut noi pe net că da, traseu ușor, da. De fapt aveai de urcat dita mai panta. Bine, ai văzut că la chestia asta, când lăsat de pe la cazare. Da. Un traseu care pe net l-am găsit că scria ușor. Acolo scria că e greu sau că e... Da. Nu mă știu exact. Da, acum depinde și unde te uiți, că, de exemplu, la São Lourenço, acela pe care l-am făcut în prima zi, găsim pe net că e ușor. Și eu v-am zis după ce l-am făcut că nu mi se pare chiar ușor. Da, pentru cineva neexperimentat, bineînțeles. Și la cazare aveam un soi de dosar cu toate traseele, cu mai multe informații despre insulă. Și în acel dosar, hike-ul cu São Lourenço era catalogat ca fiind greu. Așa că, probabil depinde unde te uiți. Am să mă opresc din vorbit ca să pot să respir, pentru că urcăm niște scări și mai urmează o pantă și niște scări. Aici cred că ar trebui să fie Pico Ruivo. Trebuie să vedem exact unde se închide traseul, dar se văd urmele incendiului de vegetație. Uitați, tot versantul ăsta e scrum, e ars, față de cum e acolo, vedeți? E totul verde. Aici a ars absolut tot, inclusiv pe versantul ăsta de la Pico Ruivo. Trist că s-a întâmplat asta. Acum, sincer, cred că o să stea mult și bine închis vârful ăsta, la cum arată versanții. Au ars și copacii și probabil s-a destabilizat terenul, pământul. Da, hai să vedem până unde mai putem merge. Mai sunt 500 de metri până spre vârf. Totuși văd că sunt oameni acolo pe vârf. Ori au trecut ilegal, ori se poate urca. În fine, ne-am oprit puțin să ne tragem suflul la o cabană aflată aici înainte de vârf. Și a zis Tibi că înăuntru e drăguț. Hai să vedem cât e de drăguț, că e tradițional așa. Chiar da, nu și mineau. Suveniruri, evident. Magneți. Drăguț. Deci patul ăsta mă invită la somn acum că l-am văzut. Da, hai să vedem totuși
dacă mai putem urca și cât mai putem urca. Da, aici se oprește. Au pus gard pentru că e pericol să cadă roci. Pe acolo trebuia să meargă traseul. Dar, să vă arăt întâi priveliștea de aici și apoi că sunt oameni inconștienți care încearcă să urce pe aici, să ocolească cumva, doar ca să ajungă în vârf. Nu se mai vede de ce vârful, că sunt copaci ăștia, dar nu înțeleg de ce face așa ceva. Să încalci regulile, că totuși traseul e închis cu un scop. Nu l-au închis degeaba. Aici e cabana și deja aici la cabană se închide traseul. Aici e traseul care duce în partea cealaltă spre Pico d'Areiro și ăsta e închis, evident. Dar aici se vede cel mai bine cum a ars totul. Ia uitați-vă. Și într-adevăr aici se vede că traseul e afectat. Uitați cum au căzut pietre pe aici. Da, mă bucur că am net în vârf de munte și în oraș nu aveam. Super. Da, trecând de asta, cam asta e situația. În schimb, chiar am văzut doi oameni acolo sus. Nu știu cum au ajuns, au sărit gardul, cel mai probabil. Pe lângă faptul că îți pui viața ta în pericol, mai pui și viața altora, că, na, trebuie să vină niște oameni să te salveze dacă se întâmplă ceva. Na, atât te duce capul. Asta este. Noi acum o să coborâm, să ajungem înapoi în parcare și ne îndreptăm spre Funchal. Da, o să ne oprim puțin la o căbănuță de jos. Să mâncăm, să bem o apă, după care mergem spre Funchal să ne luăm în primire cealaltă cazare. Am ajuns în sfârșit în Funchal, în capitala Madeirei. Ne-am lungit puțin pentru că am stat la cafeneaua aceea de la baza traseului. Am vrut să mâncăm ceva rapid și să venim încoace spre capitală. Doar că trecuseră vreo 40 de minute și mâncarea nu mai venea. Și erau niște quiche-uri care doar trebuiau încălzite, adică nu trebuia nimic preparat sau gătit cine știe cum. Și nu mai venea mâncarea. Și ne-am dus până la urmă și am întrebat și au zis că am încurcat comanda, nu știu ce, în fine, veniseră băuturile, dar mâncarea nu. Am încurcat comenzile, totuși băutura a venit, dar mâncarea nu, în fine, și că le pare rău și na, nu mai plătim sucurile ce băusem și aia e. Și am plecat, n-am mai stat. Deci am plecat cu vreo 40-50 de minute întârziere, dar asta e. E 6:30 deja. Pe la 6 am ajuns aici, până ne-am aranjat, până ne-au dat drumul să intrăm în clădire, că trebuia să discutăm întâi cu proprietarul, el să sune cumva ca să dea drumul la ușa de la intrare. În fine, am ajuns, suntem aici. Este foarte mare apartamentul ăsta din Funchal, eu nu-l țineam minte atât de mare, dar poate din poze nu părea. Și hai să facem clasicul tur. Hello! Începem cu un prim cadru din oglindă. Ușa de la intrare, aici un holișor. Bam, bam, bam. Bucătăria. Bucătăria e puțin cam învechită. La mobilă și, mă rog, chiuveta, frigiderul aici, într-adevăr, e cam învechită bucătăria. Și frigiderul, da, e mare, până și bucătăria e foarte mare. Oricum, noi nu o să stăm prea mult în apartament, efectiv. Avem și mașină de spălat vase, mașină de spălat rufe și uscător. Și s-ar putea chiar să folosim mașina de spălat rufe și uscătorul, că avem nevoie. După atâtea zile trebuie să mai spălăm niște haine. Aici avem așa o priveliște spre o altă clădire, care e drăguță. Hai să mai mergem puțin. Aici e zona de living, cu o masă foarte mare și o canapea care pare destul de confortabilă. Televizor, tot tacâmul și un prim balcon, pentru că sunt două balcoane. Așa. Un prim balcon. Aici o să ne uscăm niște haine pe care le-am adus deja ude din partea cealaltă, că acolo nu s-a uscat pentru că era destul de mare umezeala. Și nu mai bine le uscăm aici, că e mai mult soare și mai cald. Avem și o grădină a blocului, care e drăguță. Mai vedeți acolo în umbră. Hello! Bun. Cam aceeași priveliște care era din bucătărie. Și încolo e Funchalul. Mai mergem puțin, că nu e gata, să știți. Avem și un Hector de Portugalia, un aspirator din ăsta roboțel. Ok. O primă baie. Hello! Eu sunt aici. Și asta mărișoară bine,
Cam așa. Adică poți să dansezi în baia asta fără probleme. Un prim dormitor, pentru că sunt 2 băi și 2 dormitoare. E foarte însorit apartamentul, cred că se și vede. Ok, aici este o ieșire pe terasă, dar ieșim din partea aia altă, pe aceeași terasă. V-am zăpăcit cu totul, nu? A doua baie, e aprinsă lumina? Da, era aprinsă lumina. Asta e mai micuță și mai cochetă, parcă îmi place mai mult asta. Hello, al 3-lea cadru din oglindă pe bucata asta de vlog. Bun, și aici avem al 2-lea dormitor. Cred că îmi place mai mult asta. Pare mai simpatic și foarte, foarte mult soare. Însă, dacă este foarte mult soare, înseamnă că e foarte călduros apartamentul și nu avem aer condiționat. În multe locuri din funșal am văzut că nu este aer condiționat. Așa că o să stăm cu draperiile trase și asta e. Bun, și am ieșit pe terasa asta comună cu celălalt dormitor care e acolo. Și terasa asta e. Poți să joci un mini-fotbal aici. Și asta e priveliștea. Aici e orașul, tot așa, bam, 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 orașul. Și în partea asta avem și o mică priveliște spre ocean. Vedem așa o dungă de ocean. Dar e ok, că nu e ca și cum stăm prea mult prin casă. Tot o să mai fim plecați și zilele astea, dar în seara asta rămânem în funșal, evident, și nu mai plecăm pe nicăieri, stăm și noi și ne liniștim. E tot așa pe dealuri, de ce n-am scăpat de urcat. Și mașinuța noastră închiriată este aici, asta gri. Sper că mă auziți că e cam gălăgie aici unde suntem. Am venit să mâncăm, că nu mai puteam de foame, dacă n-am mâncat acolo după hike. Și am găsit unul dintre puținele restaurante deschise duminica, pentru că e duminica azi și cele mai multe localuri sunt închise aici duminica. Dar am găsit un soi de food court, ceva de genul ăsta, vedeți așa? Și unul dintre standuri este cu mâncare tradițională de aici, din Madeira. Am luat din nou acele frigărui, espetadas. De data asta am luat 2 feluri. Una cu carne de vită și una cu carne de pui. Și pe lângă asta am luat și un platou cu, stați să vă arăt. Avem pânița lor cu usturoi, cartofi prăjiți, o sărățică și aici este mămăligă prăjită, practic. E ceva făcut din mălai și după aia prăjit. Și noi am presupus, încă n-am gustat, am presupus că este mămăligă prăjită, dar văd că are ceva ierburi, condimente prin ea. Și aici, pe chestia asta, o să vină puse acele espetadas. Le așteptăm, mai durează pentru ele. Dar sper să fie mai bune ca ieri. Au venit și frigăruile. Asta, care se bălângăne și că tocmai a pus acolo sus, a prins-o așa. Asta e cea cu pui și asta e cu vită. Cred că din start aș putea spune că arată mai bine decât ce am mâncat ieri. Dar hai să vedem și gust. Am mâncat super bine. Espetada a fost cum trebuia, aia de vită mă refer, cu carne fragedă, fără zgârciuri, fără cranț și alte chestii. Super bună și sper că ai făcut așa medium, am cerut. În schimb, polenta aceea care v-am zis că e un fel de mămăligă prăjită, nu prea ne-a plăcut. În primul rând, nu știu ce fel de mălai au ei, pentru că era albă la interior, nu galbenă. Nu era ca mămăliga noastră. Și era foarte, foarte cremoasă. La noi, la mămăligă, se simte textura mălaiului, textura făinii. Aici era așa, ca o cremă. Zici că era un piure făcut cumva și prăjit, ceva din genul ăsta. Dar, nu ne-a dat pe spate. În schimb, restul ce a fost pe lângă, am mâncat tot și a fost super, super bun. Și puiul făcut foarte bine la frigăruie vita, v-am zis. Delicioasă. Și acum am venit la un pub, Poncea, din nou, și în sfârșit primesc Poncea în pahar din ăsta tradițional, că așa se bea, în genul ăsta de pahar micuț. Și până acum, pe unde am fost, nu mi-am dat seama, am cerut cu gheață și vine la pahar normal, înalt. Și tot am așteptat să beau Poncea în asemenea pahar. Asta e mai acră decât ce am mai băut până acum. Până acum ce am băut era mai dulce, că v-am zis că e făcută cu rom de-al lor, de la agricultural, cu miere și suc de lămâie și portocală. Și mai sunt și variante cu diverse fructe. De exemplu, am mai băut cu fructul pasiunii, foarte bună și aia. Ne bucurăm de Poncea, ne bucurăm de seara asta
și cred că de acum ne auzim mâine. Ne începem penultima zi în Madeira cu un hike, ultimul hike de aici de pe insulă. Se numește Caldeirao Verde, adică acesta, PR9 Caldeirao Verde. 6,5 km, doar un dus, bineînțeles, că trebuie să mai și întoarcem. Din ce am văzut, cam ăsta e cel mai lung hike pe care îl facem noi aici pe insulă. Dar cumva și cel mai ușor, pentru că e doar de mers, adică nu sunt foarte multe scări, cred că doar vreo câteva, pentru că diferența de înălțime de la început până la finalul traseului e de vreo 100 de metri. Deci sunt doar vreo câteva scări de urcat, dar în rest e de mers și nu avem pante abrupte sau ceva de genul. Doar că e lunguț, o să dureze vreo 4 ore, zic ei pe net. O să vedem cât durează la noi. Am văzut în unele părți, ziceau că durează și vreo 6 ore jumate, dar mi se pare exagerat. Majoritatea spuneau de 4 ore. Este tot un traseu pe lângă o levadă, ia uitați aici, și ar trebui să fie totul foarte verde, așa cum îi spune și numele, iar la finalul traseului ar trebui să dăm de o cascadă foarte, foarte frumoasă. Tibi e foarte fericit pentru că e ultimul hike pe excursia asta, dar fără hike-uri nu vedeam toate frumusețele astea. Așa-i? Da! Da! Da, doamna profesoară! Da, doamna profesoară! Da, hai că am început bine. Am ajuns la finalul traseului și asta este cascada ce ne întâmpină aici. Să știți că a fost ușor traseu, am făcut cam 2 ore până aici, dar e ușor pentru că e drum drept. Accidentat, dar drept. Ai doar câteva scări de urcat, de coborât și cam atât. În rest e drum drept. Sunt și 3 tuneluri, unul dintre ele e mai lung și unul e cu tavanul destul de jos și trebuie să faci așa pasul piticului. Da, foarte, foarte frumos traseu. Nu ai foarte multe puncte panoramice ca pe alte trasee și cele care sunt cam printre copaci, adică nu vezi foarte, foarte bine. În schimb, traseul în sine, drumul, e foarte frumos. Efectiv, te simți ca în junglă, așa arată. Și cu toată vegetația asta super bogată. Și mai sunt mini cascade și izvoare care curg pe stânci și se varsă în levade. Foarte, foarte frumos, superb drumul de astăzi, de la acest hike.
Gata și ultimul hike din Madeira, Levada do Caldeirão Verde, și a durat în total 3 ore 40, cam așa, cu tot cu stat la baza cascadei și mâncat. Deci 3 ore 40 față de 4, cât spuneam ei pe net, eu zic că e ok. De la întors am scos vreo o oră jumate, cam așa, că am mers mai repede, n-am mai stat și am făcut poze, filmat la fiecare pas. Nu mai venit oameni din contrasens. Da, nici mai veneau foarte mulți oameni din contrasens, că erau zone unde era foarte îngust drumul și trebuia să te mai dea la o parte sau să se dea alții la o parte ca să treci tu, adică unele zone erau destul de înguste, dar ușor hike-ul, foarte ușor. Mi s-a părut mai ușor chiar decât Levada Nova, pentru că acolo v-am zis că erau porțiuni lângă Levadă de vreo jumătate de metru, unde nu aveai niciun fel de balustradă, niciun fel de asigurare și în jos era hău, prăpastia. Așa că zonele alea erau mai dubioșele, dar aici la Caldeirão Verde, foarte, foarte ușor, foarte simpluț, atâta că terenul e accidentat. Mai ai rădăcini de copaci, mai ai pietre peste care trebuie să treci și na. Dar în rest se merge ușor. Am zis că sunt 3 tuneluri, cred că v-am spus, da? Bine, 3 și un pic, adică sunt 3 tuneluri ca lumea și mai e o porțiune unde se trece pe sub o stâncă, dar nu e un tunel propriu-zis. E foarte scurt și vezi imediat luminița de la capăt. Și la unul dintre tuneluri trebuia să mergi așa, cu capul în jos, că era destul de jos, cum se zic, tavanul. Tavan. Da, da. Așa, da, fain, drumul genial. Ca drum, mi s-a părut cea mai faină levadă, sau mă rog, cel mai fain hike pe lângă o levadă. Cascada în sine mi-a plăcut mai mult cea de la Risco decât asta. Iar ca priveliști mi-a plăcut cel mai mult Levada aceea Nova. Asta ce ține de traseele pe lângă Levade. Așa mai sunt și celelalte hike-uri, cum a fost sau Lorenzo, care și ăla e bestial. Și acum stăm în mașină pentru că drumul de acces până la începutul traseului este foarte îngust. Și nu prea încap 2 mașini și s-a creat un soi de ambuteiaj. Sunt foarte multe mașini care pleacă dinspre traseu și stăm pe loc. Probabil așteaptă să mai treacă o mașină din față, nu știu exact ce se întâmplă, că nu vedem. Este o dubiță în fața noastră și nu vedem foarte bine. Aici am plătit parcarea la levada aceasta, 2,90 euro. 2,90 euro a fost. Și a fost singura parcare cu plată de la toate hike-urile pe care le-am făcut. Am făcut 6 hike-uri în total. 6! Nu ne așteptam. Când am plecat în călătoria asta, am zis că facem și noi 1-2 hike-uri acolo. Să fie, na. Să nu zicem că am fost în Madeira și n-am făcut hike-uri, dar 6? Ideea este că am tot văzut vloguri, v-am zis, m-am uitat la foarte multe vloguri și toate hike-urile păreau superbe, cu priveliști care stai respirația. Și am mai băgat în itinerariu hike-uri, dar nu mă așteptam să ajungem la 6. Dar e bine. Ce am văzut pe traseele astea, v-am zis, e top. Madeira e în sufletul meu, forever and ever. Bun, acum mai stăm puțin, că nu avem unde merge, nu avem ce face. Și ne îndreptăm spre următorul punct pe traseu, doar că o să mai întârziem. Bine, nu că ar trebui să ajungem la nu știu ce oră acolo, nu avem program fix, dar deja e 3:30. Și ar trebui să facem cam vreo 50 de minute până la următorul punct. Da. Dacă mai plecăm de aici. Cam asta e. Rămânem la Caldeirão Vergi, cred că se pronunță. Ceva de genul ăsta. Am ajuns la Cabo Girao, care este una dintre cele mai înalte stânci din lume, are 589 de metri înălțime și este tot o platformă de sticlă, cam așa ar trebui să arate, dar e mai mare decât cea la care am fost ieri și am înțeles că e cu plată aici, dar aflăm îndată cât costă, parcă vreo 2 euro, am înțeles? Dar deja de pe drum până aici am văzut o bucată de priveliște și e absolut bestial. Hai să vedem și de pe platformă. A fost 2 euro de persoană intrarea și asta e platforma aici în față. Sunt curioasă că se vede mai bine decât pe platformele de ieri. Ale erau cam zgâriate, prăfuite. Ia.
Tremur picioare? Mi-e frică sau nu ne e frică? Nu ne e frică. Mă, dar priveliștea... Ia uitați ce e acolo. Ia uitați ce e acolo. Platforma e acolo, jos. Aha. Trebuie să trecem cumva. Cred că pot să spun că e cea mai frumoasă priveliște pe care am avut-o până acum. Dată în viață, ce mai... Doamne, cum arată! Fai de mine! Deci, de-abia aici, da, pot spune că mi s-a tăiat respirația, mi s-a tăiat picioarele, tot. Da. Și hai să călcăm și pe platforma de sticlă, adică asta se văd stâncile de desubt și acolo oceanul. Stați că intram în poza cuiva. Es wäre schön, wenn ich da unten die Brandung so ein bisschen drauf kriege. Wow! Nu pot să spun că am emoții, dar priveliștea pe care o vezi de aici, uitați-vă o leacă. Uitați-vă numai la imensitatea oceanului. Ce e aici? Ăștia sunt 2 euro foarte, foarte bine investiți. Every part of me, I'm yours. Through everything, here we stand. Am coborât de la cei aproape 600 de metri cât erau la Cabo Jirao, unde pot spune cu mâna pe inimă că am văzut cea mai frumoasă priveliște din viața mea de până acum. A fost cu emoții, cu tăieri de respirație, cu gura căscată, tot ce vreți. A fost genială priveliștea aceea. Așadar, am coborât de acolo și am ajuns într-un sătuc pescăresc. Camara de Lobos, îi spun eu, dar sigur se pronunță altfel. Și e un sătuc drăguț care aduce puțin cu Marșa Clox din Malta, în care am fost. Și ăla era tot sătuc pescăresc și ăsta la fel. Și bărcuțele care sunt aici pe malul golfului seamănă cu cele din orașul din Malta. Și văd că au și o zonă mai turistică așa, au o străduță pietonală cu restaurante și tot felul de cafenele, baruri. Dar vreau să ajungem în golf chiar, să vedem bărcuțele. Nu știu ce toate astea de aici. Seamănă cu niște flori făcute din plastic, din pungi, din ceva materiale reciclate. Sunt făcute din peturi. O reciclat plastic. Scrie ceva aici. Make a wish and blow. A breath called life. Astea sunt niște păpădii. Uitați, făcute păpădii tot așa din plastice. Și tot e făcut din plastic. Cred că e ceva referitor la reciclare, probabil. Foarte tare. Și aici este golfulețul. Ia să vedeți. Cu aceste bărcuțe simpatice. Ia uitați-le. Îmi place că sunt colorate. Fix ca la Marșa Clox. Ce fain plutesc acolo în depărtare pe apă. Și aici sunt magazinașe, restaurante. Adevărul că ne e cam foame. Noi n-am mâncat extrem de bine astăzi. Mai mult am ciugulit așa niște trebușoare, niște chestii de patiserie dimineață și când am ajuns la Caldeirao Verde. Și de atunci n-am mai mâncat. Ia uitați-le! Bărcuțele, drăguțele. Hai să mergem până în capăt. O să compar. No, da, Marșa Clox era mai simpatic. Erau mai multe bărci, mai multe bărci, da. Erau mai multe bărci și era mai extinsă zona asta de port. Da, simpatice și astea. Da, se poate ajunge și până acolo. Oh,
Through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours. I've waited for a love that outlasts time, praying for a soul that betters than mine. I knew it from the start, together not apart. Our love's a steady heart, and I lay down everything, every part of me. I'm yours.